Am văzut lumina zilei într-o casă mare situată în centrul vechi al orașului Târgoviște. Anii trec. Am crescut, am învățat, am devenit tehnician proiectant, m-am angajat și am profesat. Acum sunt pensionară, ca profesorii care m-au îndrumat și mi-au fost alături totdeauna. Printre altele, îmi place să citesc și Adevărul de seară, ziar local cu informații interesante din viața comunității noastre. De curând am aflat că Biblioteca Județeană are în program un curs de inițiere pentru persoanele de vârsta a treia. Deodată mi-am amintit că aveam 9 ani când am primit din mâna bibliotecarei prima carte. Biblioteca funcționa într-o clădire frumoasă. Lângă ea era un parc cu flori și un copac mare. Este copacul meu. Peste câteva zile, hotărâtă, am intrat la bibliotecă. Am fost întâmpinată de o doamnă amabilă care mi-a recomandat să merg la secretariat. Aici mi-am exprimat dorința că vreau să merg la curs. Doamna secretară mi-a spus că va fi necesar să completez un chestionar. Peste câteva zile s-a stabilit ziua începerii cursului. Mare mi-a fost bucuria că am șansa să fiu acceptată. În prima zi de curs, am surpriza plăcută să recunosc vocea unui profesor inginer de la școala postliceală. Acum suntem colegi și învățăm cum să utilizăm calculatorul, să folosim internetul pentru a comunica cu persoanele dragi nouă și cum să creăm povestiri digitale cu ajutorul programelor instalate pe calculator. Astăzi, biblioteca se află într-o clădire nouă, frumoasă, amplasată în centrul orașului. După ce ies de la bibliotecă, merg la copacul meu, care a devenit și mai frumos. Printre crengile lui groase, privesc cerul. Pe o plăcuță metalică fixată pe truncul lui scrie: secular sau japonez.